Da, am revenit cu alt episod, da, unul cu altul. Acum, dacă voi vă întrebați, îl postez la ore diferite, dar cum să zic, dar îl fac unul după altul, îl filmez unul după altul. O să jucăm un pic și pe contul ăsta mai mic, secundar. Și da, o să schimbăm numele. Trebuie să fac level 5. O să fac destul de ușor, dar nu, bun. Mă pun, da, cu colt. Bum. Ia colonieta. Bun. Bun. Cred că cineva aici. Acolo. E o rosa și o rofici. Nu. Așa. Și am văzut în partea aia că e aia. Mort. Și am câștigat pe number 1. Locul 1 mai 1. Uite. Am un rollbox care normal că nu-mi pică nimic. Și bam. Da. Mă bate el primul, că mă bate, nu că mă bate. Nu mă bag. Ba mă bag. Nu, bate. Ha, te bat eu. Bun. De ce l-am dat? Nu trebuia să-l dau. Da, lasă-o, și-au dat. Dar unde e? Oare? Da, unde e? Că nu înțeleg. What? El se face câte din pistolet așa și după apar glanțele, nu știu, un bug. Acolo ești. Acolo, da. Mor, nu am internet. Bun, cred că o să închid aici videoclipul pentru că știu că e, cred că cel mai scurt videoclip, în afară de alea foarte scurte, dar nu prea am internet, știți, și da. Nu uitați să dați un like și subscribe.